This year, on Alplan Summit and Infrastructure Conference, we spoke about the project of the level of BIM implementation and integration in Moldova, and the next steps the country will take in this direction. Today, we have here in Munich Mr. Sergiu Bejan from Road Administration, who will, together with Mr. Adrian Genzer from AlBIMnet, discuss the next steps of implementing BIM with Alplan in infrastructure projects and in the university. We all look forward to hearing from you. The stage is yours. Bună ziua tuturor celor din online. Suntem încântați să-l avem astăzi alături de noi pe domnul Sergiu Bejan. Bună ziua, domnule Bejan, și suntem onorați să vă avem alături de noi la acest minunat summit online. Mulțumim și celor de la Alplan care ne-au chemat aici să susținem acest interviu. Ca să începem să ne acomodăm în această dezbatere de aproximativ 10 minute, îmi permiteți, vă rog, să vă adresez o primă întrebare și să ne spuneți mai multe despre dumneavoastră, să vă cunoaștem pe dumneavoastră și instituția pe care o reprezentați în acest summit. Mă numesc Sergiu Bejan, sunt conferențiar universitar, doctor în domeniul ingineriei infrastructurii transporturilor. La moment conduc administrația de stat a drumurilor din Republica Moldova, sunt directorul general al acestei companii. Este o companie cu un capital integral de stat, care este în proces de reformă și este unica entitate din Republica Moldova care conduce ceea ce ține de drumurile naționale. Drumuri expres, drumuri republicane și drumurile regionale. Aici noi avem atât partea de planificare, partea de proiectare, construcții capitale, cât și suntem în calitate de unitate de implementare a proiectelor ce vin din investiții externe și, în ultimul rând, mentenanța întregii rețele pe care noi o gestionăm de aproximativ 6.000 de kilometri. Da, impresionante cifre și văd cel mai mult, dacă îmi permiteți, văd pasiunea noastră pentru inginerie, pentru infrastructură și voiam să vă întreb ce vă place cel mai mult la profesia noastră. Dacă este să alegeți ceva în mod special. Dacă aș avea un mic calcul a timpului în care eu fac parte din această mare comunitate a ingineriei infrastructurii rutiere, atunci, de la 17 ani de când am admis la Universitatea Tehnică din Republica Moldova, masterat, doctorat și toate etapele de școlarizare pe parcursul vieții, desigur că m-am îndrăgostit de această profesie, profesia de drumar. La moment, toate aceste transformări sau atunci când tu iai un obiectiv de la zero și îl aduci la o finalitate pentru a fi utilizat de publicul larg, desigur că aceste emoții nu pot fi redate altfel decât îl vezi ca un copil împlinit, da? Fiindcă îl iei de la etapa de planificare, proiectare, fiindcă am făcut și peste 20 de ani de proiectare de drumuri și desigur că fericirea mai mare sau satisfacția care o ai într-un final este atunci când vezi că un bun pe care tu l-ai planificat, proiectat, este implementat. Și aceste lucruri, desigur că m-au făcut ca să fiu destul de implicat în aceste procese, nemai vorbind acum când conduc această administrare a drumurilor și desigur că responsabilitățile sunt enorme, dar nu în ultimul rând îmi place la profesia pe care o am, creativitatea care o avem de zi cu zi la implementarea multitudinilor de proiecte. Începând de la partea de planificare, proiectare și finalizând cu mentenanța.
Vorbeam despre planificare, chiar aș vrea să iau cuvântul acesta în următoarea mea întrebare. Știu că administrația de stat a drumurilor, administrație pe care o reprezentați, a fost implicat de curând în primul său mare proiect de infrastructură, de digitalizare mai ales, de infrastructură rutieră, utilizând aceste procese BIM de management. Ce puteți să ne spuneți despre experiența aceasta? Digitalizarea este unul din scopurile noastre principale din ultima perioadă, ultimii 3-5 ani. Desigur că apelăm la foarte multe tehnologii de digitalizare în care se includ toate procesele aflate în cadrul administrației de stat a drumurilor, dar o primă experiență am început-o acum de curând cu 2 proiecte foarte importante care merg pe platforma BIM, da, prin intermediul Allplan, Bridge Design, în care noi avem anumite progrese și sperăm că cu finalitatea acestor 2 proiecte de poduri vom avea și prima experiență de implementare a tehnologiilor BIM în Republica Moldova. Da, sunteți un deschizător de drumuri chiar și pentru celelalte administrații din regiunea aceasta a Europei de Sud-Est și nu poate decât să ne bucure. Știu că de curând ați participat împreună cu alți reprezentanți din cadrul administrației la un eveniment în România, The BIM Challenge, și ați luat acolo contact cu ultimele noutăți în Allplan infrastructură. Dacă ne puteți împărtăși câteva impresii. Da, cu mare plăcere am mers la acest eveniment cu încă 10 colegi de-ai mei de la administrația drumurilor, marcând astfel interesul față de tehnologiile BIM și desigur că de fiecare dată participând la astfel de evenimente noi venim cu noi informații, cu noi perceperi, cu noi idei pentru a le implementa în domeniul infrastructurii. Aici, la acest eveniment, noi am participat cu colectivul ASD-ului care ține nu numai de departamentul proiectări, dar aici am venit și cu colegii ce țin de departamentul planificare, execuții capitală, implementări, investiții străine, achiziții și nemijlocit colegii de la recepție și colegii de la mentenanță. Aceste școlarizări sunt foarte benefice pentru progresul digitalizării în administrația drumurilor publice. Și o ultimă întrebare pentru noastră, dacă ce părere aveți, iarăși punct de vedere din partea noastră legat de modul de lucru BIM propus de Allplan? Vedeți impactul acestuia, impactul pozitiv al acestuia în proiectele viitoare de infrastructură? Desigur, sunt o multitudine de factori care aduc plus valoare procesului de implementarea unei construcții de infrastructură. Aici vorbim de mobilitatea și omogenizarea anumitor procese, de exemplu, în cazul la proiectare, în cazul când tu ai o deficiență la o anumită etapă, foarte ușor se poate de remodelat această soluție. Corelarea aceasta între supervisor, proiectant și constructor, adică lucruri care de multe ori în anumite condiții contractuale durează timp, dar timpul costă și clientul final, care este utilizatorul drumului, desigur că așteaptă foarte rapid implementarea unor probleme și posibilitatea tehnologiilor BIM de ca noi să urgentăm aceste procese nemijlocit. Putem menționa costurile care se micșorează, putem menționa amprenta CO2 pe care noi știm că avem anumite obligativități pentru Republica Moldova, de exemplu, și-a asumat obligativitatea ca în 2030 să reducă cu 20% emisii de CO2. Foarte multe beneficii sunt, ele sunt de nenumărat.
aplicând astfel de tehnologii în procesul de digitalizare. Vă mulțumesc foarte mult pentru timpul acordat și bunăvoința de a ne răspunde la întrebări. Este încă o dată o onoare să vă avem alături și pentru voi, cei care ne urmăriți, vă doresc un summit plăcut și sper să vină această întâlnire în întâmpinarea noilor proiecte BIM. Vă salutăm! Mulțumim frumos și succes tuturor!